Bună ziua! La dorința unor abonați, aș vrea să vă prezint construirea unui alimentator pentru hrănirea albinelor. Am să vă dau câteva dimensiuni care să vă ajute să puteți să construiți acest alimentator. În primul rând, avem două scânduri laterale cu dimensiunile de 450 de mm, lungime, lățimea 45 de mm și grosimea de 8 mm. Aceasta și aceasta. La capete avem tot două bucăți de scândură cu dimensiunile de 110 mm pe 45 de mm, grosime 8 mm. Deasupra avem un placaj de 100 pe 100 mm cu o decupare de 30 pe 30 care are de desubt o plasă și prin care se va pune în interior siropul pentru hrănire. Așa. O bucată de placaj. Așa, o bucată de placaj care se pune jos, se prind celelalte scânduri pe ea, cu lungimea de 500 de mm pe 100, 500 pe 130 de mm și care are un canal de decupare pe unde pătrund albinele. Acest canal are lungimea de 400 de mm pe 10 mm. Deasupra, pentru a vedea ce se întâmplă, se pune o sticlă cu lungimea de 350 de mm, 120 de mm lățime și se fixează cu niște cuișoare pe margine ca să nu se deplaseze. Pe aici se introduce siropul, albinele urcă prin acest canal care urcă până aici și mai este aici în interior mai avem o scândurică care are ca și care are alte dimensiuni ca să poate intra albinele înăuntru și asta are 434 mm lungime și lățime de 35 ca să aibă loc albinele să intre aici să se hrănească. Este simplu, toate se montează cu cuișoare, de sub se pune acest placaj și pe aici se introduce și vezi cât sirop poți să introduci în acest alimentator prin sticlă. Și asta e tot, se face foarte simplu. Un alt model ar fi pe același principiu de fapt, doar că este făcut, nu se poate face într-o gospodărie proprie, ci se poate face de un tâmplar. Dintr-o bucată de lemn de 490 de mm lungime, lățimea de 70 și înălțimea tot de 70, un lemn din brad. Se decupează la capete bucățile astea, așa, ca să încapă capacul peste ele și pe urmă așa, și se lasă lățimea asta de 10 mm. Așa. Se decupează în interior. Pe partea de sus, aici e un capac și nu-l vedeți ce este. Se decupează în interior cu freza pe o lungime de 450 de mm și lățime de 30 de mm, înălțimea de 60 de mm, locul unde va fi pus siropul pentru hrănire. Latura opusă, unde avem ocupație, se face decuparea pentru ca albinele să poată intra în alimentator. Așa, asta deci rămâne porțiunea dintre locul unde este siropul și locul pe unde intră albinele, acela se ia
câțiva milimetri, 10 mm dacă se poate, ca albinele să poată intra la sirop. Deasupra se pune tot un placaj care are dimensiunile care acoperă toate, de fapt, toată suprafața asta și care are o decupare ca să putem introduce siropul. Această decupare este protejată printr-o plasă. E mai greu un pic, dar e foarte ingenios și se poate introduce cam 700 de mililitri de sirop. La fel și în celălalt. Cam asta ar fi simplu pentru mine, dar pentru dumneavoastră vă recomand prima soluție, fiindcă este mai ușor și se poate face de oricine. Vă mulțumesc că ne-ați dat atenție și ne-ați ascultat. Dacă mai doriți informații, contactați-ne.